Ziua de astăzi este important să spunem mulțumesc. Este important să fim recunoscători pentru ceea ce avem, pentru oamenii care ne înconjoară, să fim recunoscători pentru ceea ce am câștigat și pentru ceea ce luptăm în fiecare zi. În continuare, vom trece la partea cea mai așteptată din cadrul acestei seri, premiera celor mai de impact inițiative. Care tinerii sunt întrebați? Sunteți inovatori? Iată că de la an la an premiul de popularitate merge către Micii Sanitari, Organizația Studenților Medicinii!